dragii mei, astăzi v-am găsit la un nou vlog. Eu cu fratele meu, Cristi. O să pun camera să se vadă și el. Așa. Acum o să desfacem cu mâncăruri. O să vedeți voi. Cu dulciuri. Cu dulciuri. Cu jeleuri mai mult. Acum o să le desfacem. Am revenit, uitați. Stai să vedeți cum am făcut. Uitați, vedeți? Se vede? Uitați și niște dințișori. Da, uitați așa, vă arăt așa. Avem niște dințișori de ăștia, avem mai mulți. Uitați și bombonele de-astea. Avem și șoricei de ăștia. Și sandwich. Da, și șoricei. Și o pungă de Doritos. Da. Barbecue. Haideți să Acum să începem. Începem cu ăștia, cu dințișori. Cu dinții. Sunt foarte buni. Sunt de căpșuni. Care sunt? Sunt buni. Am mâncat mai mult. Să iau. Începem cu asta. Trebuie să termin așa. Până în pauză. O să revin eu când termin să mănânc dinții ăștia. Deci așa am terminat. Acum o să începem cu bomboanele. O să punem stop. Nu. Când terminăm, ba da. Stați un pic. Așa.